Cine lasă, mă, dar nu... Legături la mine. Bine să ai la Cine ale fost? Nu o să vă țin așa, mai bine legați șuf. Dacă le ia încet, Marie. Lasă, tu, le-a dus pe el. Da, le-a dus, dar ceva n-am mai găsit. S-au încurcat. Totul se petrece extrem de repede, iar nenorocirea este filmată de radarul polițiștilor. De după curbă apare Duba. Șoferul vede polițiștii și frânează brusc. Decizie proastă. Mașina îi scapă de sub control și se duce sanie într-un stâlp de electricitate pe care îl doboară. Impactul răsucește ca pe o așchie mașina grea de câteva tone. Vehiculul revine pe drum, dar se răstoarnă. Când mașina se lovește de șosea, portiera șoferului se deschide. Bărbatul care nu poartă centura este aruncat în cap pe asfalt. Un șofer care vine din sens opus și se
Ajung și eu în 10 minute în parc. Bine. Nu mai ajung, că am avut accident.